Har și pace, pace de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul nostru Iisus Hristos. Amin. Aș vrea ca astăzi să nu mă învăț ceva, dar aș vrea să învățați ceva. Și care este cea mai bună sursă de a învăța decât de la Domnul nostru Iisus Hristos. De la Dumnezeu și de la Domnul nostru Iisus Hristos. De multe ori noi luăm avem o anumită pretenție, ne așteptăm la anumite lucruri în viață și facem altfel decât cum ne-a spus Dumnezeu. Din întâmplare aici deschisă și mana și văd că în 15 ianuarie zice ți s-a arătat omule ce bine, ce este bine și ce alta cere Iehova de la tine decât să faci dreptate, să iubești mila și să umbli smerit cu Dumnezeu tău. Mica 6 cu 8. Și într-adevăr ce alta cere Dumnezeu de la noi decât lucrurile astea. De multe ori noi am vrea să facem lucrurile lui Dumnezeu altfel și ne-am spune că vrem o structură mai cumva complicată. Poate că de multe ori să ne satisface mintea sau să negăm realitatea în care trăim. Sunt 10 lecții care Domnul Iisus Hristos ne le dă și aș vrea să le discutăm astăzi, dar aș vrea să le vedem cumva în antiteză. Adică să vedem cumva ce se întâmplă că nu facem lucrurile astea și din cauza asta aș vrea să ne uităm în judecători. Judecătorul este o întâmplare interesantă. În 8:33 citim că Gedeon a fost conducător, judecător în Israel timp de 40 de ani. 40 de ani, ați mai auzit de numărul ăsta, 40. Da. 40 înseamnă, de obicei, în Scriptură, un număr complet. Și 40 de ani a fost judecător în Israel, Gedeon, după care a urmat o ispită pentru Israel. Și ne aducem aminte că Moise în Exodul când s-a dus pe munte ca să primească legea, cât timp a stat acolo? 40 de zile și 40 de nopți. Și după aia Dumnezeu a început să vorbească cu Moise și a primit legea. Și când s-a întors înapoi în Israel, ce s-a întâmplat? În mijlocul poporului. A auzit un sunet. Citim asta în capitolul 32 din Exod și auzim că a auzit un sunet. Și au zis, e un sunet de război. Ce-i cu sunetul ăsta? Ce-i cu zarva asta? Zice, nu, este un sunet de petrecere. După 40 de ani, după 40 de zile, atunci în cazul lui Moise, a venit ispita în mijlocul lui Israel. Israeliții nu au reușit să stea aceste 40 de zile. Au spus Moise s-a dus și și-au făcut un vițel. Și ce au spus despre acest vițel? Închinarea nu au înlăturat-o din viețile lor. Ci pur și simplu au înlocuit-o cu altceva. Și au spus, uitați-vă, acesta este Dumnezeul care v-a scos din țara Egiptului. Ce s-a întâmplat? Lecția de la Domnul Iisus Hristos. La fel cum Moise a stat 40 de zile și 40 de nopți acolo pe munte, și Domnul Iisus Hristos a postit 40 de zile și 40 de nopți. Și după o perioadă asta completă de încercare, în viața Domnului Iisus Hristos vine ispita. Satan, înșelătorul. Și îi face trei propuneri. Și citim despre aceasta, de exemplu, în Luca, în capitolul 4, versetul 1 și 2.
că Domnul Iisus Hristos a plecat în pustie, că diavolul a venit la el, n-a mâncat nimic în zilele acestea și după ce au trecut aceste zile, a flămânzit. Și când a flămânzit, diavolul a venit la el și a făcut diferite oferte. Care multe dintre ele, mai ales în lumea în care trăim, a spune, au fost niște oferte decente, dacă nu chiar tentante. Dacă ești flămând, de ce să nu te folosești de puterea care ți-o dă Dumnezeu? Ai putere, la tine folosește-o fără să te gândești la consecințe. Spune la aceste pietre să se transforme în pâine. Și Domnul Iisus Hristos spune că motivul pentru care mâncăm este ca să putem să slujim pe Dumnezeu. Și că este un punct în viața noastră când este mai important să slujim pe Dumnezeu decât să mâncăm. Și decât să-L ispitim pe Dumnezeu. Îl pune pe templu, îi spune să se arunce și diavolul de data aceasta îi face și o ofertă interesantă, îi spune că așa este scris. Nu? Că îngerii vor veni și te vor păzi în moment. Dar Domnul Iisus Hristos din nou ne spune o chestie interesantă. Și anume că să nu îi ispitești pe Dumnezeu numai ca să demonstrezi ceva. Și, în fine, una din celelalte încercări care sunt acolo, îi se oferă toată lumea. De multe ori noi ne chinuim în viețile noastre să obținem ceva din lume. O casă, o mașină, o situație financiară, o situație într-o companie, o situație într-o firmă, o situație în familie. Vrem să obținem o părticică din lumea asta. Și Satan a venit în fața Domnului Iisus Hristos și a dat toată lumea cu o condiție să se închine la el. La Satan. Și în 4:8, în Luca, citim răspunsul Domnului Iisus Hristos. Înapoi a mea, Satană, este scris să te închini Domnului Dumnezeului tău și numai Lui să îi slujești. Asta este prima lecție care ne-o dă Domnul Iisus Hristos de aici. După ce trece o perioadă în care este o încercare și vine Satan, pentru că Satan vine, ne spune că este foarte important să ținem mintea trează și să ne aducem aminte că Dumnezeu este unul singur și numai Lui trebuie să îi slujim. În Israel, în Eretz Israel, în țara Israel, este o vorbă care poporul Israel și astăzi o ține aproape de inima lui. Și anume, Shema Israel. Adică, ascultă Israel. Domnul Dumnezeul tău este unul singur. Nu averile, nu poziția, nu sănătatea, da. Ci Dumnezeu trebuie să fie prima ta poruncă. Și Domnul Iisus Hristos, când a fost ispitit, și-a dus aminte de acest lucru. Mergem mai departe puțin în judecători și vedem că întâmplarea din capitolul 9 este una care pare foarte ciudată, cel puțin la o primă citire. Și anume ne este introdus un caracter, și anume Abimelec. Abimelec este oarecum cineva din familia extinsă a lui Ierubal sau Gedeon. Știți de ce avea Gedeon două nume? Că a făcut el ceva la un moment dat în tinerețea lui, că l-a luat pe Baal și l-a trântit de pământ.
Și așa de tare l-a simțit că toată lumea din jurul lui s-a supărat și a vrut să-l omoare. Și atunci tata lui a sărit pentru el și a spus, lăsați-l pe Baal să se apere dacă el e Dumnezeu adevărat. Și atunci el a primit oarecum un fel de poreclă că cel care l-a trântit pe Baal. Apere-se Baal. Da, apere-se Baal. Și ce înseamnă Abimelec? Chiar din numele lui. Îmi place asta în Vechiul Testament. Niciun nume nu cred că este fără însemnătate. Desigur, noi nu putem să le pricepem pe toate și nici nu cred că ar trebui să fie numai asta scopul. Dar de obicei, numele în Vechiul Testament ne spun foarte mult despre ce se întâmplă. Și vedem aici numele lui Abimelec. Abimelec vine de la Ava și Melech, care înseamnă, Melech înseamnă rege, împărat, și Ava înseamnă tată. Fie că tata lui era conducător, pentru că rege înseamnă conducător, fie că el vrea să fie conducător în locul tatălui, orice variantă puteți să luați aici, este clar din start că Abimelec are pretenția de a fi conducătorul în Israel. O să spuneți, o coincidență de nume. Dar să ne uităm unde se întâmplă aceste întâmplări și o să vedem că se întâmplă într-o localitate care se numește Sihem sau Shechem și această localitate înseamnă oarecum umeri. Și el vrea să fie pe umeri, adică cap. Și merge și le face o ofertă locuitorilor din aceea localitate. Aproape ca și cum Satan face ofertă Domnului Iisus Hristos și spune există aici 70 de fii legitimi al lui Gedeon. 70 de fii legitimi există. Dar eu vă spun că ar trebui să-i omorâm pe toți și să mă alegeți pe mine. Israel știa unde trebuie să-i fie atenția. Mergem din nou la Moise. În același capitol 24 din Exod, în 3, poporul Israel face acolo o declarație. Și spune, când vine vorba de un rege, nu o să alegem pe altceva, un conducător. Ci o să facem ce ne zice Domnul. Asta era promisiunea lor. Facem ce ne spune Dumnezeu. N-a trecut foarte mult și în cazul lui Abimelec sunt tentați facem sau nu facem ce ne spune Dumnezeu. Pentru că de multe ori noi găsim alte criterii decât ale lui Dumnezeu pentru a ne alege un conducător. Pentru că criteriile lui Dumnezeu de multe ori par în privirea noastră slabe. Domnul Iisus Hristos era pe cruce și deasupra crucii era scris Yeshua, împăratul iudeilor. Și era scris în mai multe limbi, în 3 limbi. În latină și în greacă, ca să priceapă toată lumea. Romanii au făcut asta oarecum în glumă. Dar era o realitate. Pentru că ce înseamnă Yeshua este că Dumnezeu te scapă. Dumnezeu te salvează. Și pentru asta era nevoie de un sacrificiu. Ăsta era regele lui Dumnezeu. Și aici aș vrea să citim din 1 Ioan 16, versetul 33. V-am spus aceste lucruri ca să aveți pace în lume, în mine. În lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți. Eu am biruit lumea. Și ne-a arătat Domnul Iisus Hristos cum a biruit lumea. De multe ori noi spuneam avem multe necazuri.
O să stăm lângă Dumnezeu atâta timp cât necazurile sunt suportabile. Atâta timp cât viața noastră are oarecare direcție care o considerăm noi suficientă. Dar Domnul Iisus Hristos ne-a spus să îndrăznim și să ne uităm la El. Să vedem că El a biruit lumea, dar nu cum ne-am imaginat noi. Nu a intrat triumfător în Ierusalim. Nu a intrat triumfător în viață cum ne-am imaginat noi, ca un rege, ca și Abimelecul și Retlic, cu moartea celorlalți, ci cu moartea sa proprie. Pe cruce. În suferință. Și-a luat suferința aia asupra lui. Știau israeliții despre un astfel de rege? Aveau ideea că un astfel de rege există? Știau ei că un rege nu trebuie să mituiască pe ceilalți, cum a făcut Abimelec, că a plătit 70 de arginți ca să își găsească niște oameni de nimic, cum i-a spus în judecător, și să-i omoare? Știau lucrul ăsta. Pentru că, de exemplu, în Exod 23:8 spune să nu primești daruri, pentru că darurile, și asta e o lecție și pentru noi. Să nu primești daruri, că darurile și pe cei drepți îi strâmbă. Orbesc ochii împărății. Exact. Orbesc ochii. Ne face să nu mai vedem. Și atunci darurile noastre, de la cine să le primim? De la Dumnezeu. Spuneam, știau ei despre un rege? Dacă citim în Isaia 53, am văzut un documentar acum recent în care mergea cineva prin Ierusalim și întreba, vă citesc Isaia 53, despre cine e vorba? Și aproape toți au știut că e vorba despre Iesua. Pe cum au știut? Că aveau ideea care e portretul unui conducător trimis de Dumnezeu. Și așteptau un eliberator. Dar era Abimelec? Erau metodele lui Abimelec metodele lui Dumnezeu? Nu. Abimelec face un contract de sânge cu locuitorii din Sihem. Pentru că citim în 9:24 că sângele acela care el l-a vărsat a ajuns la Dumnezeu. La fel cum al lui Abel a ajuns la Dumnezeu. Dumnezeu aude aceste fapte rele și nu rămâne indiferent. Acest legământ care îl făcea pe o piatră, o făcut aproape ca și un altar. Era o pângărire a legământului care vrea să-l facă Dumnezeu. Pentru că citim tot în același capitol 24 cu Moise, că Moise le prezintă sângele taurilor și spune, acesta este sângele legământului care îl face Dumnezeu cu voi. Care era legământul? Era un legământ a legii. O lege care Dumnezeu ne-o dă, pe care noi trebuie să o respectăm și Dumnezeu să ne ducă în viață. Dar ne dădea și un alt indiciu, că este nevoie de sânge să curgă pentru ca păcatele noastre să fie iertate. Abimelec amestecă lucrurile astea și face ca sângele să fie a celorlalți. Cauzează suferință în societate, între cei care erau acolo. Dar să vedem ce face Domnul Iisus Hristos. Și citim în Ioan 19:34 că pe cruce a venit un soldat văzând că e mort, l-a străpuns și din rana lui a curs sânge acolo pe Golgota. Și era din nou un legământ. Un legământ făcut de Fiul lui Dumnezeu. Să citim în Faptele Apostolilor,
Să vedem care era efectul acestui legământ. 1 cu 7. Versetul 7. Nu este treaba voastră să știți vremurile sau soroacele, pe acesta Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa. Păi dacă nu este asta, atunci ce este? Să citim versetul următor. Dar voi veți primi o putere care, când se va coborî Duhul Sfânt peste voi, și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Martori. Duhul Sfânt. Vedeți contrastul între aceste două atitudini. Vremuri și sorace, dar Domnul Iisus Hristos a spus că de ceea ce avem noi nevoie, nu-i de vremuri și sorace, ci avem nevoie de Duhul Sfânt. Avem nevoie să fim martori al lui Iisus Hristos și în Iudeea, și în Samaria, și până la marginile pământului. De multe ori poate noi ne-am dorit altceva. Dar asta e ceea ce își dorește Domnul nostru Iisus Hristos, care și-a lăsat sângele să curgă acolo la Golgota. Spuneam de cei 70 care au fost sacrificați acolo de Abimelec. Asta citim în 9:5 în Judecători, unde spune că i-a dus acolo pe piatră și i-a omorât pe toți 70. În afară de unul. Cine o scăpat? Iotam. Ce înseamnă Iotam? Jehova este perfect. El, Abimelec, s-o gândi că ceea ce face este perfect. Că a pus stăpânire pe această lume. Dar nu El este perfect, ci Jehova este perfect. Și aș mai face o mică paralelă aici cu 70 înainte să trec mai departe, că tot în capitolul 24 Moise aduce cu el în fața poporului pe 70 de bătrâni. Și Domnul Iisus Hristos în Noul Testament, asta citim în 24:1, în Exod, și Domnul Iisus Hristos citim în Luca 10:1, că trimite 70 de ucenici. Se duc ucenicii. Care e rezultatul când te apropii de Domnul Iisus Hristos și ești martorul Lui la acest nou legământ? Citim în Luca 10:19. Iată că v-am dat putere să călcați peste șerpi și peste scorpion și peste toată puterea vrăjmașului și nimic nu vă va putea vătăma. Eu nu cred că din întâmplare Domnul Iisus Hristos le-a spus că poți să calce peste șerpi și scorpion. Pentru că era o profeție în Genesa, și o știți foarte bine, că sămânța femeii, și Domnul Iisus Hristos a spus că suntem toți frați, și dacă e adevărat ceea ce a spus, suntem în legătură de sânge cu El, avem puterea să zdrobim capul șarpelui, avem putere peste vrăjmaș. Ce spune mai departe, totuși, în următorul capitol, în 20? Totuși, să nu vă bucurați de faptul că duhurile vă sunt supuse, ci bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri. Totuși, să nu vă bucurați neapărat de asta, ci bucurați-vă că sunteți unde trebuie. Bucurați-vă că aveți privirea ațintită către Dumnezeu. Bucurați-vă că Dumnezeu v-a acceptat în familia sa. Asta este marea bucurie. Un alt element interesant în această întâmplare vine imediat de la Iotam.
Pentru că Iotam face un fel de profeție. Și asta citim începând cu versetul 8-9, în capitolul 9, judecător 9. Că acolo Iotam vine și spune că era nevoie de un rege. Vedeți? Sunt jumătăți de adevăruri. Că Israelul și Sihemul în particular avea nevoie de un conducător. Dar nu era conducătorul potrivit. Pentru că aici ne-ți dați trei copaci. Și citim, au plecat să ungă un împărat, copacii, plecat să ungă un împărat și până la, și să pună fruntea lor. Ei au zis măslinului, împărățește peste noi. Ce răspunde măslinul? Să părăsesc eu de lemnul meu care aduce laude din partea lui Dumnezeu și a oamenilor ca să mă duc să domnesc peste copaci. Și după aia ei merg la Smokin și zice, vino, împărățește peste noi. Smokinul spune, să părăsesc eu dulceața și rodul meu cel minunat ca să mă duc să domnesc peste copaci. Și după aia se duc la vie. Și vino, tu și domnește peste noi. Și Via spune să-mi părăsesc eu vinul care înveselește pe Dumnezeu și pe oameni ca să mă duc să domnesc peste copaci. Și atunci ei rămân cu opțiunea ultimă care este spinul. Vino tu și împărățește peste noi. Dacă ne uităm la cei trei copaci, înainte să mergem la spin, vedem că cei trei copaci vorbeau despre Dumnezeu. Cei trei copaci vorbeau despre bunătate, vorbeau despre ce este important. Unde lemnul era un semn al lui Dumnezeu că ceva este aprobat. Unde lemnul trebuia pus în candele ca să iasă lumina lui Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu. Smochinul reprezintă rodul. Rodul care este necesar pentru a fi plăcut lui Dumnezeu. Ca să fii un copac verde. Și vița de vie este bucuria lui Dumnezeu, cum ne este spus aici. Și niciuna din astea nu se merită ca să stăpânești peste copaci. Ci prioritatea este invers. Hai să ne ațintim toți privirile înspre Dumnezeu. Dar spinul zice, dacă în adevăr vreți să mă ungeți ca împărat al vostru, veniți și adăpostiți-vă sub umbra mea, astfel să iasă un foc din spin și să mistuie cedrii Libanului. În prima vedere, poate că vi se pare că n-are legătură cu ce au spus ceilalți copaci, dar are legătură perfectă. Să vă ungeți împărat. Cu ce? Cu undele. Veniți și să vă adăpostiți sub umbra mea. Aici e puțin mai ascuns mesajul, dar când a ieșit din grădina Edenului, cu frunze de smochin s-a acoperit. Da? Și ultima parte, astfel să iasă un foc și să mistuie cedrii Libanului. Focul, dacă arde, te doare. Nu îi bucurie. Practic, răspunsul spinului este antiteza. Invers față de ceea ce spuneau ceilalți copaci. Ceea ce își doresc oamenii. Și ceea ce își doresc oarecum oamenii. Un împărat care să lungă, un împărat care să domnească, să îi protejeze pe ei. Da, frate Nicolae. Ar fi o întrebare aici, dacă focul iese din spin și arde pe cei ala, spinul n-are de suferit din cauza focului. Ba da, și spinul are de... Și spinul arde împreună, dar e, cum să zic, o filozofie de distrugere totală. Știți că oamenii au acum arme nucleare și au semnat între ei un contract care se traduce M-A-D-S, MADS, în engleză. Mutual Assured Destruction.
adică distrugere totală împreună. Cam asta era filozofia. Să vedem că Abimelec continuă în aceeași direcție. Continuă o campanie de distrugere totală. După ce trec 3 zile, din nou o să facem legătura cu Domnul Iisus Hristos. Nu am puțin, frate, ca să termin ideea asta. Să vedem dacă Domnul Iisus Hristos are ceva din legătură cu acești 3 copaci. Citim în Evrei 1:9 că El a fost uns cu unt de lemn ca să fie mai presus decât mai presus decât tovarășii tăi. Unt de lemn de bucurie mai presus decât tovarășii tăi. Și spuneam că unt de lemn are legătură directă și cu lumina lui Dumnezeu, cu Duhul lui Dumnezeu, și Domnul Iisus Hristos a fost adevărul. Și dacă vrem să știm ce înseamnă adevărul, El a spus, eu sunt calea, adevărul și viața, citim în 1 Ioan faptul că Dumnezeu este lumină și în Dumnezeu este adevăr. Adică este o legătură directă cu Domnul Iisus Hristos. Dacă ne uităm la smochin, aici este o interacțiune interesantă a Domnului Iisus Hristos cu smochinul. Ne spune că să fim atenți, în primul rând ne dă o pildă. Și ne spune că la smochin e foarte important din nou roada. Și să ne uităm la smochin, să fim atenți ce fel de roade sunt acolo. Și mai este, cred că în Iacov sau în Iuda, când vorbește tot despre smochin și spune că cu smochinul, cu spinul acolo, există o diferență, că smochinul dă smochine, nu dă altceva. Și atunci trebuie să fim atenți la, din nou, la roada smochinului. Și Domnul Iisus Hristos, la un moment dat, vede un smochin și vrea să ia roade. Și atunci, cum nu erau, că nu era vremea asta, spune, îl besteau și se uscă. Și ei își pun întrebarea, că ce s-a întâmplat aici? De ce a avut pretenția Domnul Iisus Hristos să ia de la smochin roadă când nu era timpul? Dacă roadele acestea vin de la Dumnezeu... Era timpul viței deja. Da. Și în Ioan 15:5, ca să încheie această paralelă cu copacii, Domnul Iisus Hristos ne spune că El este vița. Și noi suntem lădițele. Și cine rămâne în mine și în cine rămân eu aduce mult rod, căci despărțit de mine nu puteți face nimic. Da. În legătură cu copacii, Domnul spune că El e copacul verde. Da. Și mai este un episod interesant, ca să revenim puțin la Moise, tot cu copacii, că la un moment dat ei erau foarte însetați. Și ajung într-un loc și nu pot să bea apa de acolo pentru că era o apă amară. Și atunci Moise ia un lemn dulce și l-aruncă în apă și vindecă apele. Ce interesant e că după aia ei ajung în Elam. După aia. Și știți ce găsesc acolo? O să ziceți coincidență. Dar găsesc 12 izvoare și 70 de finici. Deci ce frumoasă e construcția asta. Am spune că sunt niște numere aruncate acolo întâmplător. Dar de fapt nu sunt niște numere aruncate întâmplător. Și eu acum numai mă uit așa la suprafață. Cum am spus și fratele Nicolae și fratele Ionică, sunt foarte multe lucruri în care ne-am putea uita mai departe ca să vedem că de fapt construcția asta are o fundație mult mai solidă decât ne-am gândit inițial. Revenim la spin. Acest spin își dorește să fie împărat. Da? Dar spinul nu era ceva care trebuia să domnească. Ce ni se spune în Genesa despre spin? Spin și spin. Un blestem. Era un blestem.
Spinul era simbolul blestemului. Păi da, nu știau ei că spinul e simbolul blestemului? Da. Spinul, spre definiție, nu este înfrunzit să producă umbră. Să poată sta cineva la umbra lui. Și asta pe deasupra. Deci era o minciună a spinului. Era o minciună a spinului că poate rezolva problema lor de a avea un conducător. Și se prezenta ca un conducător, deși el era, de fapt, blestemul. Și cine a luat blestemul asupra lui? Decât Yeshua, Domnul nostru Iisus Hristos. Și unde citim asta? Citim în Ioan 19, cu doi, că soldații l-au văzut și au zis, ești rege, tu ești rege, l-a luat la mișto și au spus după aia, au împletit o cunună de respins, i-au pus-o pe cap și l-au îmbrăcat cu haină de purpură. Din nou, Domnul Iisus Hristos a fost îmbrăcat cu blestemul nostru. De multe ori noi facem și credem că îi face rău la Dumnezeu. Dar, de fapt, Dumnezeu vorbește câteodată prin această durere și ne vorbește nouă și ne spune că înțelege ce se întâmplă. Ne spune că fiți atenți că alegerea a fost făcută de către mine. Acesta este regele de drept. Fiul meu prea iubit. Și ce a făcut Domnul Iisus Hristos? Știind lucrurile astea. Citim în Filipeni 2:6. Ce-i scris acolo? El, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, n-a socotit ca un lucru de apucat să se facă deopotrivă cu Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos, chiar dacă știa că este alesul lui Dumnezeu, chiar dacă trecea prin suferință enormă, noi ca și oameni, poate că de multe ori am cedat la lucruri mult mai ușoare. Cum a făcut și Petru. Știți că Petru nu a fost torturat fizic la punctul respectiv. Pur și simplu a zis, bă, parcă te-am cunoscut. A fost numai frică. Și ca să nu fie, să Dumnezeu l-a folosit pe Petru ca să-mi spună despre noi, să înțelegeți. Și ca să nu avem noi impresia, a fost o întâmplare. A făcut-o de 3 ori. Cel mai curajos, a fost cel mai fricos. Exact. Pentru că Dumnezeu ne spune că punctul nostru forte s-ar putea să fie o slăbiciune. Și că noi ar trebui să gândim altfel. Să lăsăm pe Dumnezeu în slăbiciunile noastre să lucreze cum a făcut și în Domnul nostru Iisus Hristos. Și în Apostolul Petru. Pavel. Și în Apostolul Pavel, dar și în Apostolul Petru. Pentru că Petru după aia spune, asta e mai mult în afara Bibliei, dar multă lume certifică oarecum ideea asta, că a fost crucificat și el. Numai că invers. Pentru că a spus că nu e vrednic să aibă aceeași suferință ca și a Domnului. Să moară ca Domnul lui. Să moară ca Domnul lui. O priceput Petru despre ce e vorba. Pentru că l-a lăsat pe... Știți că are o interacțiune Petru cu Domnul Iisus Hristos după ce învie Domnul Iisus Hristos? În care Domnul Iisus Hristos îl întreabă pe Petru de nou, nu odată, ci de 3 ori, dacă îl iubește. Și acolo sunt câteva nuanțe. Nu intru acum, că puteți, se poate povesti și despre asta. Mustrarea de conștiință l-a urmărit toată viața. Exact. Și ce ne învață acest spin și pe noi, că și noi trebuie să fim smeriți. La fel cum Domnul nostru Iisus Hristos a fost smerit. Și citim poate a avut un spin, un sol al satanei în care... Exact. Din nou, asta e o continuare. Nu e o altă poveste. Tot în Ioan spune, vă spunem aceleași lucruri care le-ați auzit de la început. Și așa e bine. Ca să vedem că în Dumnezeu există o consistență. Și citim în Luca 22, versetul 25 și 26. Împărații neamurilor domnesc peste ele, da? Cum a făcut și spinul. Și celor ce le stăpânesc li se dă numele de binefăcători. Cam asta o urmări și Abimelec. Că v-am făcut un bine, eu-s de-a vostru. Și
Ne spune Domnul Iisus, voi să nu fiți așa, ci cel mai mare dintre voi să fie cel mai mic și cel ce cârmuiește ca cel care slujește. Păi e o realitate sau nu e o realitate asta? Că de multe ori pun așa, că, cum să zic, poate la derută întrebarea, dar de multe ori citim și trecem așa rapid și spunem, asta nu e complicat. Aici e partea complicată. Nu în niște construcții complicate care încercăm noi să le găsim pe aici, ci în faptul că noi avem această datorie, această indicație directă de la Mântuitorul pentru noi. Ne vorbește direct nouă, aici. Cei care suntem aici și auzim, ne spune direct nouă și ne spune să nu fiți ca și domnitorii care stăpânesc peste alții, dacă vreți să fiți mari, faceți-vă mic. Cu privire la opinii, cu privire la conducere, cu privire la tot ce, fiecare aspect al vieții voastre trebuie să fie sub regula asta. Dacă vreți să fiți mari, unde, în Împărăția lui Dumnezeu, mai degrabă e preferabil să vă puneți o coroană de spini. Adică durere. Nu e ceva plăcut, dar are un rezultat plăcut. Despre Iisus Isaia spune, El va fi chemat mare înaintea Domnului, dar înaintea oamenilor nu fă mare. Domnul Iisus Hristos nu a fost mare înaintea oamenilor. Tot în Isaia, că fratele amintea de Isaia, spune că te uitai la el și nu prea puteai să-ți dai seama că e ceva. Nu era ceva care să izbească la privire. Nu era ceva deosebit. Și știți că în momentul trădării, cei care au venit după el nu au putut să-l deosebească așa. Care dintre ei Iisus Hristos? A fost nevoie de un sărut al trădării ca să îl identifice. Dacă era prea fericitul, Daniel l-ar fi văzut îmbrăcat. Exact. Era cu haine mari și se zicea, ăsta care e îmbrăcat mai ceva între ei. Dar Domnul Iisus Hristos a fost umil și smerit. Și ne spune și nouă același lucru. După 3 ani, Abimelec are niște conflicte cu oamenii din Sihem. Aia apare cineva acolo care are un nume interesant, oarecum să leagă cu una din porunci, ca să nu poftești la ce are aproapele tău. Dar vine cineva care numele lui înseamnă cumva poftă. Poftă față de ce are altcineva. Și vine și vrea să ia de la Abimelec, ca și cum fac acum. Că acu' e țara asta, e a mea, e a ta, hai să ne batem împreună. Cam aceeași mentalitate. Și s-a dus acolo și a vorbit la oameni din Sihem, hai să luăm de la Abimelec, că i-a fost de ajuns 3 zile. Și ce e interesant e cum reacționează Abimelec. Abimelec merge și sistematic distruge tot. Pe cei din Sihem, o cetate, 2 cetăți și are o tentativă să distrugă a 3-a cetate. Spune, asta putem să știm în versetele 45-49 din capitolul 9 din Judecători. Ce-a făcut Moise? Revenim la Moise și capitolul 24, dar cumva continuarea la capitolul 24, că se află de fapt în capitolul 34, când poporul Israel a păcătuit. Ce-a zis Dumnezeu despre poporul Israel? Că am să-l nimicesc. Și Moise, ca și conducător, a spus nimicește-l. Nu a zis asta. O zis, șterge-mă pe mine. Dar e important ca tu, Dumnezeu, să fii lăudat. Ce ai promis să se întâmple. Iartă-i, Doamne! Voi se reprezenta pe Iisus aici. Da. Pentru că citim în Luca 23:34, Domnul Iisus Hristos era din nou într-o condiție în care păcatul domnea. Și ce spune acolo? Tată, iartă-i, căci nu știu
ce fac. Deci, calitatea unui conducător nu este ca să-i pedepsească pe ceilalți și să-i lovească și să-i distrugă și să-i șteargă și să-i treacă prin foc. Calitatea unui conducător după standardele lui Dumnezeu se află în Iisus Hristos. Generozitate. Și calitatea aceasta îi, Doamne, iartă-l. Iartă-l pe fratele că mi-a spus asta. Iartă-l pe sora că o făcut cu tare. Iartă pe vecinul, iartă pe ăla, iartă. Ăsta este rolul unui rege și a unui preot. A spus Domnul Iisus Hristos că numai El trebuie să ierte sau trebuie să iertăm și noi? Matei 18:21 zice, ei merg la Domnul Iisus Hristos și îl întreabă cât ar trebui noi să iertăm. Ei n-aveau o dilemă că nu trebuie să iarte, dar aveau o dilemă cam cât ar fi potrivit să iarte. Și i-a zis, eu nu zic până la 7 ori. Aveau o idee că de 7 ori să-l iert pe fratele meu. Și zice, de 70 de ori câte 7. 70 de ori câte 7, 490 de ori. Domnul Iisus Hristos nu a spus la întâmplare acest număr. Pentru că are legătură cu 40 și are legătură cu 50. Și în anul 50... E anul de iertare. E anul de iertare. Odată ce ai ajuns aici, ești dispus să intri în iertarea lui Dumnezeu. În momentul când ești capabil să-L ierti pe cineva de 400 de... Dar nu e posibil, înțelegeți? Să-ți greșească atâta într-o zi. De multe ori noi spunem, a, Doamne, Tu nu vezi viața mea, dar pe ăsta nu l-aș putea ierta, pe fratele nu l-aș putea ierta, pe soțul nu l-aș putea ierta, pe soția n-aș putea o ierta. Și Dumnezeu ne spune, iartă-l nu odată. Nu de 2 ori, nu de 7 ori. Și 7 înseamnă complet în numerologia lui Dumnezeu. Și spune de 70 de ori câte 7. Și are legătură cu celălalt 70 care era aici, da, frate Nicolae. Poate că există o paralelă în profeția lui Daniel, capitolul 9, și la versetele 24, unde Îngerul Gabriel îi spune că Dumnezeu va mai tolera acest popor 490 de ani. Da, garantat. Zice, sigur este. Din nou, numerele la noi poate că ne se pare, sau poate că câteodată nu pătrundem neapărat însemnătatea lucrurilor, dar Dumnezeu lucrează foarte precis, mai ales când e vorba despre mântuirea noastră. Da, frate Iurică? Mai este și cu 70 de săptămâni, dacă nu uităm. Exact. Daniel, și acolo vine iertarea după ce unsul va fi stârpit și nu va avea nimic. Exact. Și în anul 70 are loc dărâmarea templului. Sunt multe lucruri care se potrivesc aici și vedem că nu sunt la întâmplare. Cum s-a manifestat spinul mai departe? Citim în versetul 49 din capitolul 9 din Judecători. Că el merge într-o cetate și s-a dus pe un deal. Și din dealul ăla au tăiat o creangă și le-au spus la tăți, faceți cum fac eu. Și Domnul Iisus Hristos ne-a spus să facem cum face El. Numai că El s-a smerit. Abimelec a tăiat copacul. Nu a lăsat copacul să crească. A tăiat copacul și l-a pus pe foc ca să omoare pe toată lumea și zice, 1000 de locuitori. Așa au pierit toți oamenii din turnul Sihemului, număr de aproape de 1000, bărbați și femei. Le-a dat foc la toți. Dar ce era focul? Care era scopul focului? Era să curățe, pentru că focul e slava lui Dumnezeu. Cum știm, acest lucru merge din nou în Exod 24, unde vedem că vorbește despre focul ca fiind slava lui Dumnezeu în 24:16 în Exod. Zice că
Domnul s-a așezat, slava Domnului s-a așezat pe muntele Sinai și norul a acoperit timp de 6 zile, în ziua 7-a, din nou numărul 7 aici, Domnul a chemat pe Moise din mijlocul norului. Cred că oricum în verset, înfățișarea slavei Domnului era ca un foc mistuitor pe vârful muntelor înaintea copiilor lui Israel. Slava lui Dumnezeu este focul mistuitor. Și Dumnezeu l-a ținut departe de Israel. Nu în mijlocul lor, nu ca să-i omoare, ci ca să le dea viață. Știți o chestie interesantă ce s-a întâmplat la moartea Domnului Iisus Hristos? Că cel mai mare foc care îl putem vedea noi s-a stins. Focul, gloria și chin. Asta s-a întâmplat, că citim în versetul, în Luca 23 cu 45, că soarele, da? Știți foc mai mare ca soarele? Ce-l vedem noi? Acum ne uităm cu satelit, mai vedem alte stele, dar ce vedem noi aici, focul ăsta s-a stins. Și era spus că așa se întâmplă și că luna o să fie plină cu sânge. Și s-a mai întâmplat ceva. Perdeaua din templu s-a rupt în două. Deschizând calea omului spre Tatăl. Da. Să citim despre aceasta, de ce s-a întâmplat lucrul acesta în Faptele Apostolilor în 2 cu 19 și 20. Voi face să se arate semne sus în cer. Asta spunea Dumnezeu. Și minuni jos pe pământ. Sânge, foc și un vârtej de fum. Și mai departe, voi face să soarele se va preface în întuneric și luna în sânge înainte ca să vină ziua Domnului. Ziua cea mare și strălucită. Foarte interesant cum... Mă aduc aminte că Dumnezeu spune într-un loc că minunile care se întâmplă, de multe ori nu e ca noi să le știm dinainte, ci că atunci când s-au întâmplat, să ne dăm seama că Dumnezeu știa despre ce urmează să se întâmple. Ca un fel de mărire a credinței noastre. Dacă Abimelec distrugea și a distrus două cetăți, citim în judecător, și a vrut să distrugă și pe a treia, unde era un turn foarte puternic, îi spus acolo unde locuitorii s-au retras. Scopul lui Dumnezeu nu era să distrugă, ci să construiască. Și ce era să construiască? Noi revenim la Moise, ne este spus că era să construiască locașul sfânt. În capitolul 25, din Exod cu versetul 8. Da? Vrea să construiască locașul sfânt. Să fac un locaș sfânt și eu voi locui în mijlocul lor. Dumnezeu vrea să fie în mijlocul lor. Nu undeva acolo pe munte, slava Lui să fie undeva și ei să fie altundeva. Ci să... Pentru că dacă te departe Dumnezeu păcatul, lucrează în mijlocul tău. Și atunci Dumnezeu spune, vreau să fiu eu în mijlocul lor. Hristos în mijlocul vostru, e același idee cu locașul sfânt. Când Iisus Hristos era pe cruce, oamenii fac o remarcă ciudată. Dintre toate lucrurile care le-a spus Domnul Iisus Hristos, ei aduc aminte despre templu. Din nou, cumva, ceea ce vedeau ei, făceau mai mult la... în glumă. Deci apoi ai spus că dărâm templu în 3 zile. Acum ești pe cruce. S-a terminat cu tine. Ce construiești aici? N-ai construit nimic. Coboară-te jos. Vrei să mântuiești pe alții? Ziceau ei. Păi mântuiește-te pe tine. Coboară-te jos de pe cruce. Și Domnul Iisus
S-a coborât jos de pe cruce. S-a coborât mai mult decât jos de pe cruce, a ajuns în moarte. Și din moarte s-a ridicat. După ce a murit și a îndurat tot conform cu planul lui Dumnezeu. Și El a construit locașul lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să locuiască în mijlocul nostru. Și citim în... Hai să citim în Ioan 1, în Ioan 2, de la versetul 19. Zice, drept răspuns Iisus a zis, stricați templul acesta și în 3 zile îl voi ridica. Într-adevăr, Domnul Iisus Hristos a făcut această afirmație. Și după aia, iudeii a zis, a trebuit 46 de ani ca să se zidească templul acesta și tu îl vei ridica în 3 zile. Și mai departe, dar el vorbea despre templul trupului său. Și 22, tocmai de aceea, când a înviat din morți, ucenicii și-au adus aminte că le spusese vorbele acestea și au crezut Scriptura și cuvintele pe care le spusese Iisus. Au crezut când s-a împlinit. Când s-a împlinit? Păi, cum am spus. Că și la Petru i-a spus. Îți spun lucrurile astea, la Petru i-a spus, îți spun lucrurile astea pentru că atunci când te întorci la Dumnezeu, tu o să pleci de la... O să părăsești pe Dumnezeu o vreme. Dar când te întorci, tu ai un rol. Trebuie să-i ajuți pe frații tăi. Trebuie să te smerești, să înveți, cum spunea fratele Nicolae. O să ai ghimpele ăsta cu tine, dar să-ți aduci aminte de întâmplarea asta. Și așa au făcut și ucenicii. Și-au adus aminte cine era templul lui Dumnezeu, ce construia Domnul Iisus Hristos. Și ce construia Domnul Iisus Hristos era templul adevărat al lui Dumnezeu. Pentru că rezultatul era în felul următor. La strigătul acesta, coboară-te, Abimelec s-a coborât de pe munte și a adus distrugere, a adus foc și a mistuit pe toți. Moise s-a coborât de pe muntele Sinai și le-a adus legea. O lege care avea un... Nu legea în sine, hatârul eram noi. Și-a venit Domnul Iisus Hristos pe Golgota și când s-a coborât de pe Golgota, ne-a adus mântuirea. Ne-a adus viața. Ce înseamnă Golgota? Căpățână. Mai țineți minte ce am spus despre profeția din Genesa. Dumnezeu a țesut într-un mod interesant această idee cu șarpele, cu mântuirea, cu faptul că sămânța femeii va zdrobi capul șarpelui, Golgota, căpătâi. Și ce s-a întâmplat când a ajuns Abimelec la turn? La turnul acela puternic? A fost omorât. Cum? Piatra. Și ce s-a întâmplat cu piatra? I-o spart țeasta, capul. Și vedem și acolo că el a avut mândrie. O zis să nu mor omorât de o femeie. Că știa că urmează să moară. Și acolo e o imagine interesantă. Dar Domnul Iisus Hristos nu ne-a dus un legământ cum era cel adus de Moise, spunea, ci în Ieremia 31:33, vedem că acest legământ adus de Domnul Iisus Hristos, iată legământul pe care îl voi face cu casa lui Israel după zilele acelea. Zice Domnul, voi pune legea mea înăuntru lor, o voi scrie. Știți care era problema cu tablele? Că s-o spart. Și-au trebuit altele. Au trebuit alte table. De data aceasta, tablele nu mai erau de piatră, ci erau de carne, scrise în inima lor și eu voi fi Dumnezeul lor, iar ei vor fi poporul meu. Și citim în Ezechiel, în 36:26,
că nu e numai ceva ce ne imaginăm noi, că într-adevăr are legătură cu piatra și cu carnea. Și citim, vă voi da o inimă nouă și voi pune în voi un duh nou, voi scoate din trupul vostru inima de piatră și vă voi da o inimă de carne. O inimă de carne care să simtă cu aproapele, o inimă de carne care să ierte, o inimă de carne care să fie împreună cu Dumnezeu și să-L vadă pe Dumnezeu ca singurul reper în viață, singura autoritate, singura sursă de viață și pe Fiul Său prin care ne-a dat mântuirea. Adevărul este aceasta. Să îl cunoaște pe Domnul Iisus Hristos, să cunoaște pe Dumnezeu și pe Fiul Său. Și din întâmplare, în timp ce căutam versetele pentru lecția de astăzi, am ajuns am dat niște cuvinte în Corinteni și cu gândurile astea aș vrea să închei. Oarecum, ce zic eu, sumarul la ce m-am gândit și e din Corinteni. Din Corinteni, 2 Corinteni, capitolul 4, începând cu versetul 14. Știm că Cel ce a înviat pe Domnul Iisus ne va învia și pe noi împreună cu Iisus. Și ne va face să ne înfățișăm împreună cu voi, căci toate aceste lucruri se petrec în folosul vostru. Toate. Inclusiv spinii. Pentru că harul mare, căpătat prin mulți, să facă să sporească mulțumirile spre slava lui Dumnezeu. De aceea, noi nu cădem de oboseală. Și dacă cădem de oboseală, cum a căzut Domnul Iisus Hristos când ducea crucea, Dumnezeu are pregătit pe cineva să ne ajute ca să ne duce lucrarea la sfârșit. Chiar dacă omul nostru de afară se trece. Asta e ceea ce vedem. Ceea ce vedem aici se uscă. Totuși omul dinăuntru nostru se noiește din zi în zi. Căci între stările noastre ușoare, de o clipă, lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică, de slavă. Pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd. Ci la cele ce nu se văd. Căci lucrurile care se văd sunt trecătoare. Când cele care nu se văd, lucrurile lui Dumnezeu sunt veșnice. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Sper că să vă fie atins cuvintele Domnului Iisus Hristos și să mergem înainte și să lăsăm omul dinăuntru să crească, să înflorească și mai mult decât să înflorească, să dea rod prin rețeta lăsată de Dumnezeu, care pare să fie suferința acestui trup, acelui veșnic. Acolo ne așteaptă slavă. Amin. Amin.